oră. Așa arată punguța, are 1 kg. De ce este furaj de pentru pui o oră? Pentru că reprezintă o alternativă excelentă pentru păsări, pentru pui de găină, de curcă, de bibilică, de rață, încă din primele ore de viață, datorită conținutului mare de aminoacizi, vitamine și minerale, ceea ce asigură o dezvoltare echilibrată. Mai conține un prebiotic care îmbunătățește digestibilitatea furajelor, stimulează imunitatea organismului și contribuie la dezvoltarea microflorei benefice în tractul digestiv, ceea ce înseamnă că îl protejează. Se folosește o perioadă îndelungată pentru pui, dacă aveți inclusiv pui mai mari, chiar și la 30 de zile, care au probleme în dezvoltare, acest furaj îi ajută foarte mult să se dezvolte și chiar după câteva zile o să vedeți diferența. Eu o să mănânce cu mai multă poftă, o să ia în greutate mai bine și conține mălai de porumb, șirop de soia, premix vitamino-mineral, carbonat de calciu, fosfat monocalciu, sare, lizină, metionină, prebiotic. Este produs de către, evident, Agromar, de către noi. Și așa arată furajul pentru pui o oră.